Salutare, o avem alături de noi pe... Briana Hollinger. Și din nou în semifinala Trofeului Tinereții Amara. Cum te simți? Cum a fost? Mă simt foarte bine, nu o să scăpați de mine, sper nici anul ăsta. M-am simțit foarte bine pe scenă, ca de fiecare dată este cea mai mare plăcere să vin aici la festival. Nu putem decât să ne bucurăm. Și eu la fel, bineînțeles. Ce înseamnă pentru tine muzica? Pentru mine muzica înseamnă, exact cum am spus și anul trecut, tot ce sunt, tot ce respir, eu prin muzică exist. Și cel mai mare vis? Cel mai mare vis al meu este în continuare să fac piese pentru oameni care să le atingă sufletele și bineînțeles și eu ca artist să ajung la sufletele lor. Minunat spus. Ai și un artist cu care vrei să colaborezi? Am foarte mulți artiști cu care vreau să colaborez, dar aș vrea să colaborez anul acesta poate cu Amelisa.